avut un profesor de franceză care le zicea că dacă vrei să mergi la baie, trebuie ori zice în franceză, ori trebuie să-i spunem corect în engleză, care zice să may go to bathroom, ok? Nu avem vă să zicem să go to bathroom, trebuie să zice may. Hai, tu cum zici, film o movie? Englezii. Film e în engleză, movie e americană. Da, și englezii zic asta, dar proful nostru de franceză care e englez, dacă ziceam movie, se lua de noi. Zicem film. Nu ne lăsa să zicem can I go to bathroom, trebuie să zicem corect în engleză care zice may. May I go to the bathroom. Mr. Lewis care să te prindă cu picioarele lui lungi. I-am luat eu bully, nu faci griji. Dacă eu am dat bully pe tine, nu te prinde în viața lui. Another fatherless child. Vezi că are ceva de delay la sunete. Oh shit, chiar știi-te. Mă lăsăm. Asta deschide eu. Vreau să-i dau la killer shack lupin. Dar chiar vreau să-i dau lui... Oh my god, ce face ăsta? Face tot temul. Ar crezi că ok vine. Shiton! Shiton! The Shiton! Oh my god! Oh my god! Oh my god, dacă ăla nu fuge... Oh my god! Shiton! Another fatherless child.